murit, oare către cine să strig? Strig spre tine, Domnul meu, pentru că-s copilul tău. Izbăvește-mă de rău. Când mă apasă greu povoara, când simt că se închide zarea, când văd drumul meu închis, iar lumina mi s-a stins, oare să mă dau în vis? Nu învins, nu mă voi da, tu-mi ești speranța mea, ultima ce-o pot avea. Tu ești, Doamne, a mea speranță, cea mai mare siguranță. Chiar talazuri de-ar vui, uragane de-ar veni, Doamne, Tu mă vei păzi. Dacă voi rămâne al Tău, Tu mă vei păzi de rău, mă vei ocroti mereu. Tu ești Dumnezeul veșnic, cel mai mare și puternic. Eu nu am alți Dumnezei, cum au oamenii cei răi. Eu nu mă închin ca și ei, ci doar Ție mă închin. Tu ești Dumnezeul viu, Creatorul meu divin. Lumea întreagă de-ar cădea și în abis de s-ar surpa, Tu rămâi speranța mea.